Salut tuturor, eu sunt Darius, iar acesta este primul meu videoclip de pe acest canal. În acest episod vă voi prezenta cum este să fii ofițer pe MARV, în cadrul jandarmeriei, mai exact sub locotenent. Vom face o patrulă, o tură nu foarte lungă. Vom patrula prin oraș să menținem ordine și siguranța publică, vom interveni dacă este cazul și cam ce face un jandarm într-un joc roleplay. Dacă mai vreți astfel de episoade cu MARV România Roleplay sau alte jocuri roleplay, să lăsați un buton de like, un comentariu, dacă aveți idei de îmbunătățiri, un subscribe, mă ajută foarte mult, mai ales că sunt la început și este primul meu videoclip. Și vă las cu episodul și cu acțiunile din episod. Prima intervenție, neamțul este asasinat, la fel și un mafiot, probabil, aici este SRI. Ce se întâmplă momentan, nu știu nici nimic. Circulați, vă rog. Circulați, vă rog. Către toate unitățile, nevoie de întăriri solicitată. Așa, am dat mașina în atenție și, nu știu, să mă deplasez la stadion, nu avem SIAS pentru asta. Viteză, maxim viteză, GTA, Need for Speed, mâini tăiete, picioare tăiete, căricior, apă plată, bă! Cap. Revenit, mi-am dat respawn, că Smurdu nu prea are de gând să facă ceva, așa că am revenit aici. Mi-am dat respawn la batalion.
asta, mă, de asta de BCG? Ce este? Da, mă rog, nu prea mă interesează. Hai totuși să-l mut dacă tot. Haide mă, da urcă-te, ce ai. Așa se poate să spune mai și altă mașină. Revenind, ce să le mai for transit, nu-mi place. Polmovane e prea ce are? Așa, o polmovane prea mare, da, stuff. Mă plictisit. Hai că l-am pe 6. Albastru ăsta așa frumos. Da, clasica sirena, dar nu prea contează sirena, ci contează ce faci cu sirena. Dar nu prea dorește să meargă. M-am referit la ce faci cu sirena, adică nu o folosești oricând. Folosești doar în urgență. Da, azi mor de acolo, nu și-o presiunea. Mă rog, nici mă interesează acolo, lasă. Cineva aici la fabrică? Mai patrulăm și revin când o să fie ceva interesant. Revin când găsesc, când se întâmplă ceva mai important să pot să fac și ceva. Crezi că ăsta nu are permis de conducere?
probabil ați văzut ce s-a întâmplat, o să rog să ne explice ceva. Să vedem ce s-a întâmplat, că stăteau aici ei. Deci, domnule, mă auziți? Deci, vedeți, sensul ăla din partea. Da, da, spuneți. Când vii dincolo de către referență, se vine pe partea stângă sau dreaptă, depinde cum o las voi. Da, am înțeles. Unul intră neregulamentar pe sens și ea să intre în mine. El trebuia să fie pe partea cealaltă și a intrat în fața mea în sens. Păi și pentru asta aveți poliție, domnule. Și după tot el era cu figuri și arpe. Domnule dragă, eu vă înțeleg, dar pentru asta aveți poliție. De ce nu ați sunat la poliție sau mergeați și făceați plângere? Nu trebuia dumneavoastră să faceți pe polițistul pe marginea drumului. Nu trebuia dumneavoastră să faceți pe... Dar n-am făcut pe polițist, i-am zis să oprească ca să pot... I-am zis să oprească să sun la poliție. Și au fugit. Am înțeles, doriți să mergem la secție? Să vă preia un coleg? Lăsați așa. Deci nu doriți să depuneți plângere împotriva dânsului, nu? Nu doresc. Bine, atunci anulez și cererea făcută către colegi să vină aici? Anulați. Bine, Nu vedeți cum conduce, merge pe sens opus. am anulat solicitarea pentru colegii de la poliție. Dacă mai este ceva și doriți să depuneți plângere sau sunați dumneavoastră la poliție sau mergeți la sediul secției de poliție. Am înțeles, la revedere. La revedere, o zi bună. Am rezolvat și cu asta. Ia uite ce făceau ei pe polițiști. Bine, într-un fel avea dreptate, că mergea pe contrasens, era să intre în el și... Na, da. Totuși, pentru asta există poliție. Ce mai e și pe aici? Văd că totul e liber, totul e liniștit, nu văd să se întâmple ceva. Ce e aici, mâncați? Ce e asta, frate? Sublocopte. Către toate unitățile, nevoie de întăriri solicitată. Bag un blan, m-am prăjit, m-am spartă. Bag un zenit și mă rupe la picată. Îmi face o muie până se neacă. Târfa ta e udă, a lăsat-o baltă. Pun vreo 3 în ceată. Când fac cartă, sună telefonul. Răspund altă dată, nu vorbesc la telefon. Când stau în brigadă, mereu suntem avion pe lumea cealaltă. Bag un blan, m-am prăjit, m-am spartă. Bag un zenit și mă rupe la picată. Îmi face o muie până se neacă. Târfa ta e udă, a lăsat-o baltă. Pun vreo 3 în ceată. Când fac cartă. Da, mă rog, nu mai contează. Mergem la secție, ne încheiem tura.
Aparent o mașină în mijlocul drumului. Classic Marv. Și cam acesta a fost primul episod. Știu că nu a fost foarte încărcat, cum ar trebui sau cum vă place vouă, dar având în vedere că este primul episod, am încercat să fac ceva de introducere, să văd dacă vă place acest tip de conținut. Eu am fost Darius și ne revedem videoul următor. Pa, pa! 60 First Avenue, 60 First Avenue. The complaint in apartment 18 Sea Lake and Charlie. 18 C10. 10 4, is there any fire precinct unit that is 1098 for assignment? Holding run at 496 for yet. 5 George is en route to 496 Broadway. Do you have another assignment there, Central?